Dacă te afli în Anglia și nu știi ce să mai vizitezi, îți voi da eu un pont. Bun venit în orașul Matlock Bath din Peak District. E un sat turistic din Peak District care seamănă mult cu apusenii noștri. Păduri dese, peșteri, dealuri spectaculoase și trasee pentru plimbare. Un loc în care natura e peste tot în jurul tău, la fel cum e în munții Apuseni. Ce-i fain e că e foarte accesibil, cam 2 ore și jumătate cu mașina din Londra, o oră și ceva din Birmingham. Poți ajunge și cu trenul, iar experiența cea mai tare e să vii cu trenul cu abur care intră direct în Matlock. Senzația e ca în altă epocă. Ai telecabină până la Heights of Abraham, peșteri de vizitat, un râu care trece prin mijlocul stațiunii și o mulțime de locuri pentru relaxare. E și o zonă cu arcade, muzee mici și cafenele simpatice, perfect pentru un weekend liniștit. La cazare stăm bine. Noi am stat la The George Center, chiar în centru, un apartament cu 2 camere, 4 persoane, doar 80 de lire pe noapte. Super accesibil. Așa că, dacă ți-e dor de vibe-ul din Apuseni, dar locuiești în UK, Matlock Bath e una dintre cele mai bune opțiuni. Natură, liniște și un pic din România, în stil britanic.